Mănăstirea Bogdănești. Puțin mai jos de intrarea în mănăstire vedem Casa Bunicilor, una din clădirile centrului rezidențial pentru persoane vârstnice de la Mănăstirea Bogdănești. Căminul pentru bătrâni, înființat în 2010, a fost reamenajat și resfințit în 2024, peste 100 de vârstnici beneficiind aici de servicii licențiate. Puțin mai sus vedem poarta cu turnul clopotniță, iar în spate dreapta, Biserica Mănăstirii. Mănăstirea Bogdănești pe care o vedem astăzi este relativ nouă, fiind înființată în anul 1994, dar ea este moștenitoarea unor străvechi tradiții și așezăminte monahale care coboară la începuturile întemeierei statului Moldova. Primul așezământ monahal, un schid de lemn închinat Sfântului Nicolae, a fost construit în 1363 de Bogdan I, primul voievod al Moldovei. Din acele vremuri a rămas amintirea cuviosului Iov Sihastru, care pe la sfârșitul secolului XIV s-a nevoit câțiva ani la schid, după care s-a retras în pusnicie în pădurile din apropiere, unde a sihăstrit în aspră nevoință peste 40 de ani, ajungând renumit pentru minunile sale. Este o mohorâtă, dar luminoasă duminică de noiembrie, iar în difuzoare răsună Sfânta Liturghie care are loc în biserică. Revedem dinspre interior turnul clopotniță cu poarta de acces și apoi biserica sfințită în anul 2006 și având hramurile Sfântul Proroc Ilie Tezviteanul și nașterea Maicii Domnului. Urmează clădirea așezământului filantropic, acoperimentul Maicii Domnului, având în față statuia voievodului Bogdan I. Aghiasmatarul. O troiță și altarul de vară, acum închis. Pe platoul din stânga altarului, în timpul verii, era expusă o colecție etnografică. Distrus și pustit de invaziile tătarilor în 1510 și 1512 și apoi în 1538 de către turcii conduși de Soliman Magnificul, fostul schid nu a mai putut fi refăcut. În anul 1542, voievodul Petru Rareș înființează în apropiere mănăstirea Râșca prin strămutarea întregului așezământ monahal de la Bogdănești. Cu toate acestea, unele documente menționează existența la Bogdănești a unui schid de călugări între anii 1528-1574, precum și a unui schid de maici în perioada 1620-1740, dar cu mari întreruperi. Mănăstirea va renaște în anul 1994, când se pune piatra de temelie a actualului așezământ monahal. Revedem în detaliu statuia lui Bogdan I, voievod și întemeitor al Moldovei, 1359-1365, ctitorul fostului schid Bogdănești, sau Bogoslovul, care folosea probabil și ca biserică domnească, Baia, prima capitală a Moldovei, fiind la câțiva kilometri. Ne îndreptăm spre Aghiasmatar, folosit cumva și ca pangar, magazin bisericesc. Vizitați expoziția de icoane, cărți și obiecte sfinte, Hristos în mijlocul vostru. În partea stângă a intrării în biserică se găsește lumânărarul. În spatele lumânărarului este clădirea stăreției. Urmează spre stânga centrul filantropic și de întrajutorare creștină, acoperimentul Maicii Domnului, cu imaginile marilor duhovnici Arsenie Voca și Iustin Pârvu. În fața bisericii, un preot prezintă mănăstirea unui grup de vizitatori, precizând, lucru mai puțin știut, marele sprijin primit de mănăstire din partea fraților Dedeman, care s-au născut și au casa părintească aici, în comuna Bogdănești. Intrăm în biserică și asistăm la Sfânta Liturghie. Fondul sonor este autentic.